Meseria asta este o meserie relativ bănoasă din prima. Fără să ne chinuim, fără să facem ceva absolut deosebit. Acum, hai să fim sinceri, majoritatea dintre noi ne apucăm din motive relativ superficiale. În bar, vreți, nu vreți, ne gândim la asta sau nu, efectiv suntem ca pe o scenă. Nu este nimic, nu este niciun obstacol pentru tine, știi tot și intri în bar fix ca un om din ăsta. Se întâmplă un lucru foarte frumos. Orice idee poți să o valorifici pe loc. Ne trăsnește ceva prin cap și întrebăm omul, n-ai chef să bei ceva nou, într-o formă sau alta. Și dacă carisma ta, modul tău de a vorbi, modul tău de a te prezenta, modul în care arată barul tău, invită la ceva nou, oamenii îți cumpără ideea, plătesc pe loc. El pur și simplu lasă, acceptă alegerea făcută pentru el. Fiți sinceri și fiți voi înși vă în momentul în care vreți să schimbați un om. Credeți că dacă vine cineva pe bar și vă întreabă ce ai pus acolo, este onest, sincer, interesat de ingredientul pe care l-ai pus tu acolo? Nu. Asta este o supoziție de la care ar trebui să plecăm în momentul în care alcătuim o băutură. Pentru a crea trebuie să stai, să mesteci, să ai un scop. Dacă ai nimerit-o, e făcut pe gust, el continuă să-și bea băutura în plăcere. Dar, în esență, un specialist este foarte interesat de ceea ce vrea să obțină de la omul pentru care lucrează. No, they don't matter to me. It's for us. La un moment dat, mai devreme sau mai târziu în viață, ajunge să ne punem niște întrebări. Ce timp am cheltuit eu până în momentul ăsta s-a meritat? Ca să poți să dai totul deoparte și să vezi un singur lucru este extraordinar de greu. A fi cel mai bun îți dă o grămadă de avantaje. Poți să faci ce vrei tu. Poți să faci ce vrei tu. Poți să întârzi, o să te sune și o să-ți ceară scuze la telefon că te deranjează. Ce ești în stare tu să sacrifici ca să fii nu cel mai bun, ca să fii un barman decent?